Trendul caselor uriașe, greu de întreținut și costisitoare, pentru care plătești la bancă 30 de ani, este pe ducă, cel puțin pentru generația tânără. Viitorul aparține stilului minimalist. Trendul caselor mobile sau tiny houses, așa cum îl numesc americanii, devine din ce în ce mai popular și la noi. Avantajele sunt multe. Poți la propriu să-ți iei casa cu tine prin lume, scoți mai puțin bani din buzunar pentru utilități și nu-ți bați capul cu amenajarea ei. Primele tiny houses au apărut în Statele Unite inspirate de nevoia de flexibilitate și de dorința de a reduce costurile vieții. Criza financiară din 2008 a accelerat interesul pentru locuințele mici, care practic le oferă oamenilor posibilitatea de a deține o casă fără a fi împovărați de credite uriașe. Principalul avantaj este mobilitatea. Este total mobilă, poate fi dusă vara la mare, iarna la munte, iar suprafețele pornesc de la 20 de metri pătrați până la 38, chiar spre 40 de metri pătrați. Cu un design sustenabil, căsuțele nu doar că protejează mediul, dar protejează și bugetul. Costurile de întreținere sunt mult mai mici decât ale locuințelor tradiționale. În același timp, estetica lor modernă și ușor de personalizat le transformă într-un spațiu intim, cald și primitor. Standardul se vrea fi la un nivel superior. Ele pot să vină cu mini mașină de spălat vase sau cu mașină de spălat vase full size sau cu mașină de spălat rufe full size sau cu frigider. Totul se poate personifica în funcție de necesități. Sunt unele cu 2 dormitoare, dormitor separat și dormitor la etaj. Un susținător vocal al stilului de viață minimalist, Elon Musk a popularizat conceptul de locuință mică, trăind o perioadă într-o astfel de locație. Casa lui, un model de doar 37 de metri pătrați, a devenit simbolul unei viziuni, aceea de a îmbina tehnologia cu sustenabilitatea. Musk a subliniat că minimalismul oferă libertate.